Bine ați venit, suntem la conferința de presă înaintea meciului cu Farul Constanța de mâine seară, de pe arenă. În fața noastră, ca de obicei, domnul Anton Petre, o să-l rog să spună câteva lucruri despre joc, apoi vă stă la dispoziție. Vă rog. Bună ziua! Venim după un joc disputat în deplasare, din care n-am reușit decât un rezultat de egalitate, compania unei echipe care are obiectiv salvarea de retrogradare. Mâine seară, datele problemei se schimbă. Jucăm cu un adversar bun, care are alte obiective, acela de a ajunge în play-off. Asta înseamnă că trebuie să facem mult mai mult decât am făcut la jocul precedent pentru a reuși să câștigăm împotriva unui adversar foarte bun, unui adversar care, o echipă care pasează, o echipă care place jocul ofensiv, combinativ, au o medie de goluri destul de bună și numărul de goluri marcate din acțiuni poziționale, din atacuri poziționale, este destul de mare. Asta spune despre faptul că au niște automatisme bine puse la punct, dezvoltate în timp și trebuie să fim atenți la aceste lucruri. Încă o dată spun, trebuie să facem mult mai mult decât la jocul trecut pentru a putea spera să câștigăm acest joc. Un joc destul de greu din punctul meu de vedere. Care este starea de spirit dintre jucători după ceea ce s-a întâmplat cu Mioveni, un rezultat pe care presupun că dumneavoastră și nimeni din echipă nu-l aștepta și nu-l voia? Da, nimeni nu și-l dorea acest rezultat, însă se întâmplă, a fost un joc mai puțin reușit din partea noastră, chiar și așa am avut câteva situații să marcăm, n-am reușit să o facem și să câștigăm acel joc. Mergem înainte, imediat după joc le-am spus că ce s-a terminat acel meci, e istorie, trebuie să ne gândim la ce avem de făcut în continuare, la meciul următor, care iată că mâine seară se apropie. Vă plac mai mult astfel de meciuri, cum e cel cu Farul, decât cele cu Mioveni? Mă gândesc că, na, Farul este o echipă care iese la joc, un joc care pe dumneavoastră practic vă ajută, sau pe echipa dumneavoastră o ajută, decât unul încălcit în care adversarul stă pe două linii. Da, întâlnim adversari diferiți, așa cum am spus și la început, un adversar care încearcă să-și atingă niște obiective la nivelul potențelor. Și mai trebuie să accepți aceste situații, trebuie să te descurci când întâlnești o echipă organizată, când supraaglomerată, să apropi supraaglomerat. N-am reușit noi să găsim soluțiile cele mai bune la jocul trecut. Acum, într-adevăr, când întâlnim o echipă care construiește mult, care pasează mult, se adâncă foarte mult în atac și e posibil să creăm, să avem mai multe spații pentru a reuși să ne apropiem de poarta lor și să marcăm. Asta e cel mai important. I-ați sfătuit să nu se uite la televizor, să nu se lase afectați de ce se întâmplă în lume? Da, nu pot să le spui ce să facă în timpul liber. Sunt probleme grave din punctul meu de vedere ce se întâmplă acum în lume, însă trebuie să sperăm că lucrurile se vor îmbunătăți. Buroc a fost unul dintre jucătorii mai criticați după meciul precedent. Veți mai miza pe el? Am mai spus, sunt jucători care au fost o perioadă lungă de timp indisponibili, din diverse motive. E greu totuși să intri într-un ritm de joc la nivelul celorlalți. Ușor, ușor, dacă va fi sănătos și se va pregăti bine, poate va mai avea și alte șanse. Patronul echipei a spus că în cazul în care se va pune problema ca refugiații ucraineni să ajungă la București, le va pune la dispoziție și baza de aici. Cum vi se pare acest lucru și dacă credeți că ar fi posibil? Adică un gest de umanitate, un gest frumos, ce să spun. Cred că toată lumea, dacă am putea să ajutăm cumva, am face-o în asemenea momente. Adică, încă o dată, ce se întâmplă e înfiorător pentru mine. Rezultatul de la Mioveni l-a supărat din nou pe patron. Mai sunt jucătorii afectați de ceea ce spune patronul la televizor sau s-au obișnuit deja cu situația și... Da, eu încerc să le transmit ce avem noi de făcut aici, ce trebuie să facem în continuare, să-și vadă de treaba lor. Sunt jucători profesioniști, sunt jucători plătiți pentru ceea ce fac din plăcere și trebuie să accepte și anumite critici sau anumite, nu neapărat din partea patronului, chiar și din partea dumneavoastră. Asta este meseria. Ești expus, ești în prim plan, ai beneficiezi de niște avantaje, dar în același timp trebuie să-ți asumi și reversul medaliei. Urmăriți astăzi cu interes meciul de la Sfântul Gheorghe? Urmăresc toate meciurile. Îmi place să urmăresc ce se întâmplă în fotbalul românesc. Mai ales că situația la play-off încă nu este definitivată.
lucrurile nu sunt clare, cine va ajunge acolo și toate jocurile sunt interesante din punctul meu de vedere. Sunteți neînvins de când ați revenit la FCSB. Eu așa o urmă de frustrare personală, că deși nu pierdeți meciurile sau aveți foarte puțin pași greșiți, diferența față de CFR se păstrează. Da, într-adevăr. Există o oarecare dezamăgire din punctul ăsta de vedere, pentru mine cel puțin, dar sper că să ne câștigăm meciurile, în primul rând, nu puncte, punct. Meciul trebuie să câștigăm cât mai multe jocuri pentru a putea spera la locul întâi. Aveți vreo preferință legat de echipele care vor intra în play-off sau cele care se bat acum pentru ultimele locuri de play-off? Pentru că știți, se vorbește că unele echipe au anumite, eu știu, să zic, afinități, sateliți în ghilimele, vorba. Nu cred că e vorba de sateliți, afinități. Cred că fiecare echipă trage acum tare să prindă play-off-ul și mie mi-e teamă ca cei care reușesc să ajungă în play-off să nu se mulțumească doar cu atât. Să fie doar ăsta obiectivul, iar în play-off să joace de plăcere. Pentru că noi jucăm și noi de plăcere, dar jucăm și pentru rezultate și ambiția cu care se desfășoară anumite partide se poate observa cu ochiul liber. Sper ca și în play-off să se joace la fel cu aceeași dorință de victorie. Dacă era vorba de refugiații care ar putea veni și la baza dumneavoastră, iată că și Răzvan Burleanu, președintele Federației, le-a oferit ucrainilor să joace meciurile disputate, considerate acasă, să le dispute în România. Cum vedeți și ajutorul acesta din partea fotbalului românesc? Nu, așa cum am spus, cred că toată lumea, dacă poate să facă ceva, să ajute cumva lumea care e în suferință acum, e foarte bine. Cred că toți ar trebui să facem câte ceva pentru a ajuta niște oameni la nevoie. E un gest foarte frumos din partea Federației și e de aplaudat. Mulțumim mult și pe asta. Istoria se scrie în direct pe canale.